Fraților, s-a împlinit aproape un an de când am mașina asta, E-Class 2024. Și vreau să vă spun părerea mea sinceră despre mașina asta, ce probleme am avut cu ea pe parcursul acestui an și cum mi se pare overall mașina. Eu înainte de mașina asta am avut un BMW Seria 5 2021, cred că era, 2021, da? Diferența este enormă de a trece de la un BMW la un Mercedes. BMW-ul oferă mai mult sportivitate decât Mercedesul, care oferă eleganță. De când am văzut mașina asta am zis, gata, Mercedes e mașina visurilor și mai ales E-Classul ăsta care îți oferă chiar totul. Deci pot spune că aleg Mercedes decât BMW, îmi pare rău pentru fanii care apreciați BMW-ul sau care vă place mai mult BMW-ul. La modelul ăsta nou față de modelul anterior s-au băgat farurile astea super interesante și s-a schimbat toată fața. După cum vedeți, avem și grila cu logo-ul de la Mercedes, steluțele. Cam asta au schimbat fața. Mie mi se pare fața mult mai interesantă decât cea de la modelul anterior, mult mai frumoasă și mult mai elegantă. Jantele astea sunt pe 19, le-am luat separat de iarnă, pentru că mașina a venit cu unele de vară pe 20. O să vă pun pe ecran o imagine cu mașina când am luat-o și vedeți acolo ce jante aveam. Și în primul rând, mânerele acestea pe care le-am văzut prima dată la S-Class. La S-Class am văzut mânerele astea care intră în interior după ce închizi mașina și apoi când le deschizi la fel. Eu am auzit un mit că iarna, de obicei, mulți aveau probleme cu ele, că înghețau de la frig, dar să știți că eu n-am avut nicio problemă cu ea. Iarna s-au deschis perfect bine, nici nu a fost așa frig la noi, adică nici nu prea a nins aici în București. Hai puțin aici la spate. Spatele la fel, complet schimbat față de modelul anterior, s-au schimbat și stopurile, după cum vedeți aici se continuă. Dar să știți că aici nu se aprinde pe mijloc decât în părți. Aici au pus logo-ul de la Mercedes, steluțe. După cum vedeți, când deschid mașina se aprind. Nu știu cât de bine se vede că e destul de lumină afară. Avem și opțiunea asta cu... Da, avem și opțiunea asta cu portbagajul. Bă, de ce s-a blocat, mă? Mașina are o motorizare de 2000 diesel, ceea ce costă în 197 de cai și pe lângă asta 23 sunt electrici, adică 220 de cai. Mie mi se pare ok pentru o limuzină, adică nici nu trebuie mai mulți cai. Am văzut acum că a apărut modelul nou cu 53 AMG cu 600 de cai pe 3000 diesel, 3000 benzină dacă nu mă înșel. Și chiar vreau să văd și cum e și varianta asta, așa că haideți să intrăm și puțin la interior să vedem ce avem și acolo. Am intrat și la interior, aici pot să spun că totul este schimbat, tablete peste tot, cum îmi place mie să spun, adică avem ecrane peste tot până și la pasager. La pasager este o extra opțiune cu ecranul acesta, adică mașina ar veni fără ecranul ăsta de aici din dreapta. Stai 2 secunde, dacă ai ajuns până la partea asta a videoului, nu uita să apeși tu pe butonul ăla de subscribe și să activezi clopoțelul, pentru că mai mulți de 95% din voi nu sunteți abonați și chiar se vede urât. Pe aceste tablete puteți face foarte multe chestii. În primul rând, după cum vedeți, ambientalul, care este un ambiental super. O să vă pun imagini de seară să vedeți cum se vede. Puteți vedea și acum pe zi cât de bine se pot vedea ambientalele. Uite acum cât de bine se vede ambientalul. Așa, acum le-am dat la puterea lor maximă, după cum vedeți cât de bine se văd. Am băgat și aici o cameră cu care putem face poze, bineînțeles, dar îmi trebuie un card de memorie pe care trebuie să bag în mașină, dar încă nu mi-am băgat asta. Mașina e aproape full option, îi lipsesc decât head-up display, soft close și masajul în scaune, ceea ce pentru mine nu este o opțiune așa foarte importantă, adică este doar așa de răsfăț asta cu masajul în scaune sau head-up-ul, nu sunt așa importante, decât să n-am tableta asta de aici din dreapta. Mie îmi place să o am full gen, ca la EQS. Aici avem încă o opțiune, unde pe mijlocul mașinii, să zic așa, este pus lemn. Asta este tot o extra opțiune. La fel și pielea de pe scaune este un bej, nu este chiar un alb, după cum se vede și pe cameră. Avem scaunele electrice, volanul acesta care este neschimbat, volanul AMG care este super, adică nu știu, volanul ăsta îmi place cel mai mult. De la toate mașinile aș alege volanul ăsta, adică arată superb și cum îl țin în mână și e micuț așa față de la S-Class. Mi se pare puțin mai mare la S-Class. Aici am crezut că mai este o opțiune, dar nu mai este nimic, aici este decât un buton gol. Pe butonul acesta aici putem accesa camerele mașinii, care sunt 360, bine, ușa aceea este deschisă, așa că nu ne arată complet. Mai avem aici un buton de încălzire când mașina este oprită, butonul de schimbare pe sport, confort sau
economic. Mai avem aici un buton care te ajută să ajungi mai repede la anumite opțiuni, cum ar fi senzori de parcare, cuplarea manuală a mașinii, ESP-ul, cuplajul de remorcă, așa, în fine. Aici avem volumul care se schimbă așa. Avem și sistemul de boxe Burmester 4D, care conține cam 16-17 boxe, dacă nu mă înșel. Mi se pare cel mai tare sistem audio pe care l-am auzit vreodată, așa mi-au spus și toți prietenii mei, adică nu sunt decât eu cu părerea asta. Dacă aș putea să vă arăt pe cameră cum se aud, ar fi bombă, dar credeți-mă că în realitate se aud foarte bine. Așa, acum pe ecranul meu principal de la mașină, de pe butonul acesta putem schimba ceasurile de bord cu acestea sport, care schimbă și pe celelalte 3 în ecrane roșii. Ăsta clasic, eu merg pe ăsta sport, îmi place mult mai mult. Mai avem aici ecranul cu navigația și încă un ecran cu asistență. Pe acest ecran, în timp ce mergeți, vă apar mașinile din față, adică este și acesta o variantă foarte tare. Așa, revenim la meniul principal, la ecranul principal. Mașina, când o cumpărați, vine cu o aplicație pe care voi vă puteți instala toate aplicațiile care trebuie bonus, gen cum ar fi TikTok, YouTube, Angry Birds, să vă jucați. Asta mi se pare cel mai tare joc pe care a putut să-l bage, dar nu înțeleg de ce au băgat decât unul. Bine, ca joc așa mare, că în rest mai sunt așa, mai sunt câteva joculețe. Avem aici Perks, care este jocul acela cu perechi. Uite, avem aici cu mașină, cum ar veni, alegem așa mașinile. În fine, joculețele acestea sunt tare că atunci când stai într-o aglomerație sau, nu știu, când vă plictisiți în mașină la Mac, mâncați sau, nu știu, faceți altceva, vă puteți juca joculețe. Aici avem Shuffle Pack, cum ar veni, nu știu, fotbal de masă. Ce mai avem pe aici? Mai avem Sudoku, care mie nu-mi place, și Angry Birds. Haideți să vă arăt puțin la Angry Birds cât de tare e. După o să vă arăt și pe ecranul pasagerului să vedeți câte lucruri puteți face și acolo. Mult mai multe lucruri decât aici pe asta principală. Și încă un lucru, în timp ce merg, joculețele acestea nu merg pe tableta asta decât pe tableta pasagerului și atunci când merg pe tableta pasagerului eu nu văd nimic în dreapta, se vede decât aici. Mi se pare foarte interesant și gurile acestea de aerisire, cum le-au făcut ei gen în continuu așa, de parcă e una singură, chiar mi se pare tare. După cum vedeți m-am mai jucat aici, am trecut la nivelul 3, hai să vedem cum face și la nivelul ăsta. Așa. Mamă, cât de tare e să te joci mașina Angry Birds. Asta cred că mai erau înainte la Tesla. Dar în fine, hai să lăsăm Angry Birds pe deoparte, să ne uităm ce mai avem pe aici. Mai avem aplicația Zoom pentru meeting-uri, de-aia este și camera aceea. Dar ce credeți, doar când e mașina pe loc s-a oprit, atunci merg aplicațiile. Așa, intrăm prima dată pe YouTube să vedeți cum arată un videoclip. Pe lângă asta, nu uitați să apăsați și voi pe butonul de clopoțel, pe subscribe și dacă vă place acest clip să dați și un like. Oricum, contentul meu nu o să se bazeze pe content cu mașini, deoarece nu sunt așa pasionat cu mașinile. Asta am vrut eu să vă arăt. Dacă sunteți voi pasionați cu mașini, am vrut să vă arăt mașina. Haideți să intrăm pe un clip de-al meu. Și nu uitați și voi să vă abonați, cum am abonat și eu acum după mașină. Așa, haideți să intrăm pe un clip de-al meu. Intrăm pe ăsta cu restaurantul cel mai vechi versus cel mai nou. Și putem modifica de aici și cu rezoluția calitatea pe care să fie videoul. Deci selectăm 4K. Ia vedeți cât de tare. Deci cam așa se vede. Deci uitați cât de tare e să stai așa la Mac, să mănânci aici pe parchetul ăsta, pe măsuța asta și să te uiți la un vlog sau la un clip, bineînțeles la clipul meu. În fine, stai așa că m-a prins vlogul ăsta și nu știu dacă voi v-ați uitat, dar vlogul ăsta e tare rău de tot, nu vă mai arăt. Vă las acolo link să vă uitați și voi în continuare la vlogul ăsta. Așa, deci ce mai avem? Mai avem TikTok, mai avem browserul pe care pe browser putem căuta, de exemplu, Netflix sau nu știu, orice altceva. Uitați, putem să intrăm pe Netflix, să ne uităm la un film, să băgăm orice altceva. Acum revenim pe tableta pasagerului. Pe tableta pasagerului în Max puteți să vă uitați și la filme sau pe YouTube la anumite chestii în timp ce merg, dar eu să știți că nu o să văd nimic, adică o să vă arăt imediat. Intrăm imediat pe un joc. Haideți să intrăm și puțin în spate să vedem cum se poate sta în spate. Chiar unde stai eu, după poziția pe care am eu scaunul. Mamă, eu n-am stat niciodată în spate. Pe bune, n-am stat niciodată în spate de când mi-am luat mașina. Chiar e confortabil și ei, să știți. Mi se pare o mașină care este mai mult de 4 persoane și un copil aici pe mijloc, că dacă sunt 3 persoane mari, pe bune, că nu e loc deloc. Eu stau foarte, foarte pe spate cu scaunul, deci chiar am loc.
Bine, eu, dacă era o persoană mai înaltă, probabil nu mai avea loc. Mamă, care s-a urcat aici în spate, nu mai urme pe pragul ăsta, dar nu mai zic nimic, lăsăm așa. Așa, deci cam asta este mașina overall. Băi, eu sunt chiar foarte mulțumit de mașină și eu le mulțumesc foarte mult alor mei pentru că mașina asta ei mi-au luat-o și n-am cum să vă mint pe voi să spun că eu mi-am luat-o și le sunt foarte recunoscător pentru mașina respectivă, pentru că sunt foarte mulțumit de ea și singura problemă pe care am avut-o, știți că la început v-am spus că am avut o problemă cu ea, singura problemă pe care am avut-o cu mașina a fost că în timp ce mergeam s-au oprit toate ecranele deodată, deci totul s-a stins deodată. Chestia a fost că s-a remediat la fel de repede cum s-au și stins, adică la modul că după ce am oprit-o și am repornit-o, s-au pornit la fel. Și chestia asta mi s-a întâmplat cam de 2 ori, adică ceva minor, zic eu, într-un an, să n-am nicio problemă cu mașina. Bine, mașina oricum mi-au luat-o de nou, adică nici nu mă așteptam să aibă probleme, dar am auzit la prieteni că după ce au plecat cu ea de la reprezentanță, deja s-a stricat sau nu știu, au avut probleme sau nu știu, tot fel de chestii, dar eu chiar mă bucur că n-am avut nicio problemă cu ea. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să spargeți butonul ăla de like și de subscribe, să aprindeți și clopoțelul să aflați când postez următorul vlog și revenim pe data viitoare.